Salutare, prieteni! Astăzi să fac un serie cu fratele meu. Salutare, prieteni! Eu sunt Costică Show. Să dați like, vă rog, la canalul Șef Dacian și la Costică Show. Și dacă vreți, puteți să vă mai duceți și la canalul Costică Play, unde mai postez și eu diferite jocuri. Astăzi noi vom face un challenge super interesant. Va trebui să facem o salată de fructe. Da! Prieteni, premiul care îl vom avea va fi că cel care câștigă va mânca amândouă boluri. Le va mânca pe amândouă. Da. Să înceapă distracția! Hai! Like is the best! Videoclipul is the best! Like! Salutare, prieteni! Avem meule. Uite, hai să înceapă distracția. Distracția a început! Like is the best! Like! Gata, să înceapă challenge-ul! Hai să înceapă challenge-ul! Trai la să tăiem codițele de la căpciulișile. Eu! Niciodată tu! Eu mereu! Ba eu! Ok. Prima, hai să mai iau niște de asta. Codițele nu trebuie să neapărat. Voi pune, poate o să pun puțin ca amenajament. Astea vor fi ultimele. Eu le pun pe platou. Eu șocher foarte mult. Așa arată popea la Abia aștept să vedem cine câștigă. Bănuiesc că și voi sunteți foarte curioși. Da. Dar bineînțeles, scrieți acum în comentarii, să nu dați la sfârșitul videoclipului să vedeți cine câștigă. Acum să scrieți în comentarii cine credeți că va câștiga. Da. Căpșunile stai cel mai mult la ele. Coacăza nu e așa mare problemă. Coacăza și cu mâinile o faci. Eu aici cel mai ușor. Mi-o pun direct pe platou ca apoi să le amenajez la urmă. Câte e? Zici, de ora e mult mai frumoasă întreagă. Dacă te arată în două, parcă au fost omorâtă, nu e atât frumoasă. Căpșunile fără coadă arată mai bine. Totuși, căpșunile arată mai bine fără coadă. Uite așa. De ce să o tai cu că poți să muși? Da, eu direct, cu cuțitul, că e mai interesant așa. La urmă, pentru ce ai? Pentru ce ai tocător? Da. Dar vă rog, mai bine, în loc să spuneți fund la chestia asta, mai bine spuneți tocător. Fund mie pare foarte urât. Da! Perete să pui la tatăl tău. Fut e foarte urât. Adică futul. Ați înțeles? Da. Adică mai bine îți spuneți tocător. În afară te fut. Mai bine te spune tocător. Că fut e foarte urât.
pus-o. Deci, prieteni, am observat că regizorul, să zic așa, cel care filmează, a început să râdă când a auzit chestia asta. Dacă vreți, cândva o să facem un videoclip în care o să vă arătăm, în afară de încă un concurs, o să vă mai arătăm și cine ne filmează. Da! A să fie secretul nostru. Dacă vreți să facem asta, să strângem eu pun. Să știți 2000 de teiacuri. Da, bună idee. Dar noi sunt foarte mulți oameni care... Noi încă suntem la început de canal, așa că ar fi foarte bine să ne dați 100 de like-uri. O fi extrem 100, 7 milioane. Deci 7 miliarde asta cei mai mari youtuberi nu au. Și ce? Poate știi jocumatul dacă puteți să ne faceți pe noi cei mai bogați în like-uri. Ok, eu încep să mă mișc mai repede, că parcă stăm prea mult. Regizorul! Foarte interesant, nu? Uite, îți dau o capsulică și tu să gusti. Să dau în două. Ia și gustă. Regizorul, ia și gustă, vrei? Yummy, yummy. Regizorul, cred că după voce v-ați dat seama că e fată. Adică e? Cine crezi că e? Scrie în copia și crezi că e regizorul. Vă dau un spoiler. Este cineva din familia noastră. Da! Dar voi va trebui să ghiciți. Da, cineva care ai ghicit în noi. Și n-a crescut. Așa e clar că vor ghici. Hai, nu mai spune spoilere. Ok, și că și să scrie și copia și regizorul. Ok. Și nimic de chestia astea. Căpșuni, eu zic că încă o căpșună. Și eu nu iau pe asta. Și cam de ajuns căpșuni, încă cam prea multe am luat. Serios. Copiii care se uită la videoclipul de azi, da, s-au mătuit, să-mi dați un like, să-mi subscribe și... Nu, dar Gianni vrea să zic altceva. Să dați un like, subscribe și să vă abonați. Da, uite o să-i fate așa, cu curs, cu noi doi. Dacă v-ați uitat la Costică Show, știți eu cum zic like, subscribe, clopoțelul. Like, subscribe, clopoțelul, ding, ding. Și să dați un like, că de nu venim noi la voi. Vin moștrii la voi. Da, moștri de moștri, știi că e moștri la voi. Dacă nu dați așa. Vedem ce o să iasă. Mi-am puțin mâine. Și nu-i nimic, ni le spălăm. Da, de sos. Apropo, un like egal o încurajare ca noi să facem cea mai bună chestie. Adică dați mai multe like-uri dacă vreți să vedem, avem cele mai bune salate. Da, sau cele mai bune șefuri pentru voi. Like-ul e foarte important pentru noi, mai ales că suntem la început. Da. Că vom evolua, vom face chestii, vom face și experimente. Și atunci cu astea. Vom vă arăta și la Costică Show. Acolo fac show-uri. Da, se mai faci și pe toate nouă. O să mai fac. Am mai fi toate, jos cu mine. Pe Costică Play avem două videoclipuri de montat, așa că n-am terminat ăla. E mai multe făcut. Costică Show e un canal pe care faci vloguri. Ok, astea ajung. Așa. Nu știu mai repede, parcă... Dar n-am pus foarte multe teste, trebuie mai pun teste.
Ce faci tu? Bine este? Asta trebuie să punem. Ok. Pe aici. Prieteni, ia uitați ce design eu fac. Uitați, vedeți gaura asta de aici? Eu bag aici coacăza. Ce tare iese! Stai, eu căză puțin coacăza. Unde? Are aici. Se pune la loc. Zmeura asta cap două coacăze. Două. Babă cu rudă de zmeură. Și eu mai puțin și termin. Da, tu termini de aici abia. Da. De... Tu ai zat și eu mi-am pus diet. Și mă zici. Păi, da. Dacă m-a chinuit mai mult decât tine. Eu mă cred foarte mult ca să nu dau pe mimica. Ah, că place foarte tare designul Poate ăsta să iau toate căpșunile. care face coacăza înăuntru. Și îți dai seama, eu chiar trebuie să încerc asta. Iau o coacăză și vreau să iau și o zmeură și vreau să văd ce gust are. Ah, cât de bun! Dulce, acru, combinat cu dulce. Așa. Ah. Eu ador combinația asta dulce-acru. Ah, de sus. Oh, cât de mare e asta. Mai trebuie mai imite detalii, asta să scot și îi pun cumva. Ei, eu deja am idee cum. Așa și așa. Eu vreau să le bag direct prin de fructe. Mai trebuie mai fac mici detalii, mai iau și un ușută ăsta. Și acum la coacăză urmează. Deschis o bârsa, am pus deja două, mai trebuie una și gata. Mai trebuie să iau și mici de asta și gata, cred că. Sau nu. Hai să vedem. Asta trebuie să o iau până acolo, asta, ca să mai frumos așa. Și o spechie pe altă bătaie. Și o pun acolo. Delicioasă! Deliciosă și la mine! După o rămas o comparazione. Scrieți în comentarione. Prieteni, am terminat salata de fructe. Această salată răcoritoare de vară este ca o limonadă. Da. Această salată de vară merge bine cu o limonadă. Noi am făcut-o. Da, această salata asta de vară merge super, dar super bine cu limonada. Da, ai înăuntru o limonadă. Și mai iei una de aici și o mănânci. Scrieți în comentarii cine a făcut cea mai frumoasă. Mai bine să faceți o poză ca să noi să mâncăm pe toate, mai să dăm seama cum arată. Să faceți o poză. Da, să faceți o poză cum arată. Dar spuneți de acum, scrieți fix acum, la minutul ăsta. Da, să faceți o poză sau să scrieți acum? Acum scrieți în comentarii. Da. Cine a făcut cea mai frumoasă salată. Da. Deci, prieteni, like, subscribe, clopoțelul, ding, și să vă mai zic ceva. Și dacă dați doar dacă v-a plăcut. Ca și da. Dar cine a câștigat? Hai, pune! Cine? Vor zice abonații. Cei care s-au abonat la canal vor spune cel mai sincer. Așa că nu vă obligăm să dați like. Dați like doar dacă v-a plăcut, ca să știm dacă v-a plăcut episodul. Da. Să știm dacă să mai continuăm. Da, și să abonați. Vă puneți. Dacă vreți să știți cum faci în mâncare, pa, pa! Pa! Aici a fost Șef Dacian și Costică Show! Hai, pa! Like!